Mulțumesc, Părinte. Bună seara! Iată-ne din nou împreună. Ultima oară am fost aici și am vorbit despre sufletul românesc. Și m-am gândit că astăzi este o continuare. Este o continuare în ceea ce mi se pare important de refacere sufletească. Când vrei să distrugi un om, îi nimicești sufletul. Este citadela importantă, care dacă este doborâtă, până nu mai contează. Mă gândeam pe drum la un aspect. Întâlnirea de astăzi și între noi și întâlnirea pe care o veți avea de seară în fața televizoarelor, mâine și luni de zile și ani de zile, cu altă Românie, o Românie paralelă. Și atunci, la ce bun aceste lucruri care par infinit de mici, în contrast cu informația aceea mare, care aproape te linșează și care îți domină sistemul nervos, îți domină sufletul și te poate povărși. Am văzut prin 1991, aveam un televizor mic așa, alb-negru, un interviu făcut de doamna Lucia Hosu-Longin cu un sfânt. El, inițial, nu era un sfânt. Era un om în vârstă, cu o față extraordinară, un om care se vedea că a suferit cu demnitate, într-o garsonieră mizerabilă, undeva pe la marginea Bucureștiului, pătura pe pat, operatorul știu că filma și mergea, cobora, și la un moment dat se vedea că în picior era amputat și în pijamaua aceea era pus așa cu un lac de siguranță. Privirea lui conținea demnitate, asumarea condiției tragice și acea sfințenie. Atunci, poate pentru prima oară m-am întâlnit cu ceea ce se numește o sfințenie românească pe care eu nu o cunoșteam. Și nu știam cine este. Din, cum să zic, multitudinea aia de fețe patibulare de comuniști care au luat puterea și cu care televiziunea a fost invadată de atunci până acum, mai vedeți de seară, fețele alea grobiene, grosiene, lombroziene, vedeai dintr-o dată o față ascetică, o anumită rasă, care parcă nu mai stătea de vorbă cu prezentul. Nu era nici absent, stătea așa, lipit de zi. Și am auzit următorul lucru, de atunci m-am interesat. Zicea, domnule Tudor Greceanu, despre este vorba, Tudor Greceanu a fost unul dintre cei mai mari piloți români, la fel ca și Agarici, la fel ca Buzul Cantacuzino, erou. De ce vă ridicați de la sol când raportul era la avioane de vânătoare, veneau bombardierele americane și veneau însoțite de avioane de vânătoare. Raportul știți că era 1 la 30, un avion românesc la 30 de vânătoare americane. Deci un român trebuia să lupte cu 30. Și știu că a ridicat așa ochii și a spus, uite așa, Doamnă, ca să se știe că nu este sat fără câini. Și lucrul acesta mi-a dat o vibrație pentru tot restul vieții. Nu era niciun lucru de ambiție, nu era niciun lucru... Da, adevărul este că dacă vă uitați pe fișa de pilotaj, și el și Buzul Cantacuzino distrugeau 20, 25, chiar 30 de oameni de unul singur. De-aia ne-a zis asta. Dacă vă uitați în discuție, vedeți că îi făceau praf. Deci erau, când plecau, lăsau pătura și jocul de table așa ce nu aranjau, erau doar superstiții. Ca să nu zică că este sfârșit de drum. Ăștia au fost cei care au făcut România. Piciorul era amputat. Citindu-i biografia, am aflat că el a fost prins, a fost singurul care a încercat să evadeze din închisorile comuniste și comuniștii până l-au prins și l-au pus să stea cu picioarele în apă rece până când a făcut cangrene și... E vorba de o tipologie.
care ne aparțin. E vorba de acel model uman care, fără să facă niciun fel de efort, îți rămâne în suflet și parcă te înalță. În seara aceasta avem două înălțimi sufletești de creștini. Este o carte aici, în spatele meu, excepțională, Aurel State, Drumul Crucii. Vă mărturisesc că greu m-am legat să citesc primele 100 de pagini, pentru că era scrisă cu o febrilitate care nu mi-aparținea. După care cartea te răvășește. Ea este scrisă, cred că prin 80 sau 79, sub teroarea comunistă, un om care scria esențial despre front, dar nu e important asta. O să vedeți comportamentul acestui popor român de la un cap la altul, fără fisură. N-am zis al populației. Spre fericirea noastră există o imprimare pe care o veți asculta în premieră astăzi. Ultima, înainte să moară, și un mic filmuleț de vreo 5 minute. Cartea aceasta, editată la editura Rost, este un fel de stâncă pe care poți să construiești orice, inclusiv propriul tău suflet. Citind-o, trăiești altfel și te uiți altfel la istorie. Pe aceste ecrane o să vedeți, știți că comunismul a reușit să scoată cozi de topor, trădători, epifenomenele astea care ne conduc pe noi acum și vor să se dea democrați, rezidurile comuniste care distrug țara, dar au produs martiri. Și știți ce mai produs? Popor creștin, fără granițe. Astăzi veți întâlni, știți, o apă tulbure. Când pui niște piloni de pod atât de adânci încât viitoarea să nu-i facă praf, tu poți să treci. Oamenii aceștia, și Tudor Greceanu și Aurel State, sunt piloni de pod pe care poți să treci apa tulbure de astăzi, fără să te miști. Am zis popor creștin, pentru că acum câțiva ani am citit o carte, am primit o carte de la domnul Marcel Petrișor, care o să urce aici pe scenă. Un om de o rară calitate, care provine tot din aceeași specie și care este marcat de bun simț și de discreția omului care, poate știți, vâna aceasta ardelenească care, când suferă, a învățat să nu strige și să-și conțină suferința. Părintele Stăniloae spunea că creștinii nu sunt patetici precum grecii. Își asupă suferința, ca Miorița. Undeva în spate. Așa este domnul Marcel Petrișor. Mi-a dat o carte despre un prinț georgian, un nume greu de pronunțat, Chabua Amir Gibi. O carte care m-a marcat, la rândul ei, se numea Surâsul Destinului, nu? O tărie neînchipuită. Un om care a evadat de numărător din Siberia. O să vedeți filmul, este cutremurător. S-au cunoscut Aurel State cu Chabua. Având calibrul acestor oameni, se realizează ceea ce în pictura bizantină se numește perspectivă inversă. Știți cum este perspectiva obișnuită când s-a descoperit? Paulo de la Francesca nici nu mai dormea, Paulo Celo, erau atât de fericiți, nu cunoșteau perspectiva. Perspectiva este așa. Eu sunt aici în față, mai mic, și ce este aici mic, și totul, de fapt, eu sunt mare aici în față, și tot ce se depărtează în punctul de fugă devine mic. Tot ce este în față, într-un tablou, este mare. Tot ce este în spate se micșorează. Asta este perspectiva optică. În Ortodoxie, Ervin Panofsky, un mare arhitect, a pus ipoteza că se știa perspectiva, dar au făcut-o inversă. În sensul că în tablourile, în picturi, o să vedeți în față oameni mici. Și în spate de tot este Sfântul Mare. De acolo vine. Și atunci, o istorie care astăzi ne copleșește, în perspectivă normală, de zi cu zi. Uitați ce se întâmplă în lume. Uitați de seara la televizor. Te copleșește. Crime, războaie, tensiune, ferocitate, distrugerea relațiilor umane.
sunt uriași. Și tu, omule, în spate ești micuț. Dacă pui pe Aurel State, pe Tudor Grecean, pe Ceabua, istoria de astăzi e atât. El este în mare. Asta a produs însfințirea prin suferință. Nu îți mai este frică. Și nu îți mai este frică, nu datorită faptului că, ca, cum zice așa, la sinucigaș, anulezi instinctul de conservare, ci se transfigurează în cel de jertfă. Citind această carte, văzând acest film, despre care o să vorbească, o să invit aici pe scenă oameni care o să vă apropie fenomenul datorită faptului că l-au cunoscut personal pe Aurel State, l-au cunoscut pe Prințul Georgian și o să vă aducă detaliile necesare ca să puteți prinde, cum zic, și mai bine. Știți cum zice grecul? Se face propedeutică, adică un fel de deschidere sufletească și de pregătire a auditorului. Am fost în Basarabia acum 2 săptămâni și le-am spus așa: o mare conștiință a Rusiei și nu numai, Solzhenitsyn îmi spune așa: nu te pot face bine pe tine cu sănătatea mea. Dacă tu ești bolnav, nu poți să-ți transmiți sănătate. Omul acesta, pe semne că s-a întâlnit cum ne întâlnim și noi, mâine cu un dobitoc, un tâmpit din ăsta care nu mai poate să primească noțiunea de a fi român, de a fi liber, de a fi creștin, e zidit. Și atunci nu ai ce să faci, să vorbești cu. Lasă-vă postul care minte odihnit. Solzhenitsyn, pe semne, o conștiință remarcabilă, s-a întâlnit cu așa ceva. Asta, și am să vă spun că este foarte legat de întâlnirea de astăzi, face parte din prima transfuzie din lume. Prima transfuzie din lume s-a făcut pe la 1665. Un medic, Jean Denis, săracul, a încercat să facă un lucru, cum să zic, să salveze. Era un nebun. Nebun. Și a zis, pe ăsta fac bine cu un sânge nevinovat. Și și-a luat un miel. Un miel. Că biblic este un animal blând. Și a făcut transfuzie. Mielul a pierdut sânge și nebunul nu s-a pierdut. Deci a fost un fiasco total. Așa ar fi această prezentare de carte și de film în fața parlamentarilor de astăzi, a oamenilor de cultură care au predat noțiunea de a fi român sau filozofi de tip dilemat. Este o perfuzie de la miel, de la nebun. Nebunul a avut așa, o fel de hipertermie. Atât, în rest nu se prinde nimic. Și de atunci, întâlnirea noastră nu se supune unei asemenea transfuzii. Alexandru Mironescu, care a fost și el un martir al Aiudului, neamul la Aiud, a făcut vreo 10 ani de pușcărie, după aia mai 36 ani, care a terminat cu magna cum laude la Sorbona, la chimie, o somitate. De fapt, ce s-a arestat în pușcările comuniste au fost mai elită. Aurel State face parte din elita poporului român. Tudor Greceanu din elită, nu mai elită. Alexandru Mironescu a spus ceva care îl contrazice pe Solzhenitsyn. Și de aici mi-am dat seama că noi românii, deci de Alexandru Mironescu nu se știe nici măcar în România, că de asta a avut grijă Partidul Comunist Român și partidele de la putere și Ministerul Învățământului și Culturii, nu se știe nimic. Eu până acum 5 luni nu știam nimic de Aurel State. M-ați înțeles? Pe supun. Alexandru Mironescu nu e cunoscut. Solzhenitsyn este cunoscut. E Rusia, alt de mers. Și totuși, acest mare necunoscut român arată faptul că suntem cu 600 de ani de creștinism peste ruși. Fiți atunci ce spune. Păcatul se transmite la fel de misterios ca și viața. Nici nu se înțeleg. Dar să nu uităm că și sănătatea se poate transmite. Alexandru Mironescu știa că sănătatea se poate transmite. La Solzhenitsyn era stop. Pentru că Alexandru Mironescu nu făcea transfuzia aia de la miel, la nebun. El se baza pe cea mai mare transfuzie care a fost vreodată făcută pe acest pământ. Pe cruce. Sângele nevinovat al lui Hristos, sânge. Știți, nu trebuie să facem teologie și să facem metaforă. Realizați că s-au ascuns apostolii ca șobolani și a rămas singur pe cruce. Ce nu conta, Doamne, agățat pe cruce acolo la Imperiul Roman? Nici nu avea nicio importanță.
Și de ce s-a declanșat pe mii de ani totul? Există o scrisoare, se numește așa, din secolul II după Hristos, scrisoare către Diognet. Nu se știe cine a fost Diognet și nici nu se știe cine a scris. Dar se spune așa, Hristos a întrupat pentru că păcatele ajunseseră atât de mari. Drepții strigau, vino, Doamne, pe pământ, că nu mai avem lac. Și mai mult decât oamenii se obișnuiseră cu păcatul. Și mai vreau să părătesc. Și atunci a apărut această înomenire. V-ați închipit vreodată că din acea crucificare, din acest sânge nevinovat, apostolii după 50 de zile au devenit alții? Dom'le, ce se întâmplă în termen real? 12 discuții au răspuns în Imperiu, n-aveau Facebook. Ați înțeles? N-aveau internet, nu erau pe YouTube. Mergeau așa. Nu se știe ce putere degajă. O carte de genul acesta, un film de genul acesta, contaminează. Și filmul și cartea sunt cutremurătoare. Când s-a făcut transfuzia, s-a cutremurat. De-aia ticălosul devine sfânt. Că se cutremură. Solzhenitsyn căuta să-l ia rațional. Rațional nu poți. Nu-i cum. Dacă Europa Occidentală ar trăi 50 de ani sub comunism atroce, ne-ar înțelege. Deocamdată ne dau lecții. De toleranță, de modernism. M-ați înțeles ce vreau să spun? Până nu-l bași pe om într-o situație limită, în spaima morții, unde lucrurile se întorc, cum se spune, dacă veți citi această carte de pe front, să vedeți împrizonierat cum se comporta generalul german și țăranul român, veți înțelege gradul uriaș de demnitate a acestui popor. Am să îl chem pe Lucian Popescu, domnul Lucian Popescu, magistrat, teolog, de anul despre asta este vorba, o conștiință fină, vibrantă și sensibilă, ca să vă vorbească de prințul de Ceabua, de film și de faptul, deci a cunoscut, dumnealui îi datorăm traducerea și existența acestui film care să dea bunul Dumnezeu să circule prin țară. Vă închipuiți acest film dat la maximum de audiență pe televiziunea română sau pe televiziune, ce s-ar întâmpla cu poporul român? Aveți cuvântul. Mulțumesc. În primul rând, să spun vreo... Se aude? Mai aproape, mai aproape. Și mai aproape. Da. O să aud afară. E bine, lasă să audă. Problema este să înțeleagă. Știți ce mi-a zis mie Bibanu? Dragă puricii, urmărim noi. Să nu fim urmăriți. Lasă așa, nu-i tulbura. Numai nu sunt teolog, așa cum nu orice absolvent de filozofie este filozof. Am vrut să-i delutez pe cadre. Am vrut să delutez cadre. Magistrat sunt judecător, asta am înțeles să vă facă să-mi vă pună într-o poziție de respingere. Vine un judecător să ne vorbească despre condamnați. Eu i-am cunoscut înainte de a fi judecător, îndrăznesc să spun că am fost și eu puțin urmărit cu ei. Asta era înainte de 1989, așa că sunt de partea lor, nu sunt întors. Despre film trebuie să încep până a vă spune, a vă aminti, că lumea comunistă era o lume în care eroismul și cavalerismul nu erau posibile. Sau în orice caz, dacă erau posibile, puteau fi numai în variantă anticomunistă. Asta pentru că eroismul este fructul unei stări de spirit, iar comunismul nu cultivă spiritul. Se poate spune că există o excepție, că, știu eu, a existat un eroism al soldaților sovietici în cel de-al doilea război mondial, însă trebuie să vă aduceți aminte că eroismul acela unde a fost eroism s-a datorat lumii vechi rusești, la care Stalin a făcut apel în mod special pentru efortul de război. În România, eroismul a fost anticomunist și a existat.
Filmul nu este despre un erou român, ci despre un erou georgian. Și o să vă spun câteva lucruri despre Georgia și despre georgieni ca să fiți mai aproape de înțelegerea filmului. Sigur că sunt lucruri pe care poate le știți. Mai întâi e de reamintit că cel mai aproape georgian pentru noi este Sfântul Antimii Vireanu. Mitropolitul Ungro-Vlahiei, da, a fost georgian jet pe jet, de asta îi se spunea Vireanu. Născut în Georgia, educat la Constantinopol, era deja Istanbul, dar el era educat de ceea ce mai rămăsese în Constantinopol. A fost adus de Brâncoveanu, a fost autor, editor, redactor, tipograf, într-o vreme în care de cărți era nevoie în lumea românească ca de nimic altceva. Sfântul Antimii Vireanu, georgianul acesta jet pe jet, a înființat prima bibliotecă publică din București. În altă Sfinția voastră Dumnezeu. Eu de asta am prelungit ca să vă aștept. Binecuvântați. Să iertați. Sfântul Antimii Vireanu a introdus în mod complet și definitiv limba română în cult. A făcut la vremea respectivă mai mult decât a făcut orice alt român pentru cultura și pentru biserica românească. Georgia este o țară la celălalt capăt al Mării Negre. Are o populație de 4,5 milioane, dintre care 4 milioane sunt georgieni. Suprafața este cam de un sfert din a României. Poporul e foarte vechi, e aproape antediluvian. Pentru că mitul etnogenezei lor spune că se trag din Cartlos, fiul lui Togarmah, nepotul lui Noe. De la Cartlos ăsta le vine și numele, pentru că în limba lor li se spune Cartuli, iar țara e numită Sacartvelo, adică țara Cartulilor. Georgia și georgienii le spun europenii pentru marea evlavie pe care o au pentru Sfântul Gheorghe. În georgiană, Gheorghe, Sfântul Gheorghe se spune Sminda Georgii sau Teti Georgie, adică Georgii cel alb. La Georgie acesta li s-a spus de către europeni georgieni, iar țării Georgia. Numai rușii le spun gruzini și Gruzia și lor nu le place chestia asta. Au fost creștinați, creștinismul a fost început, în creștinism a fost început de Sfântul Apostol Andrei și isprăvită la începutul secolului al IV-lea de Sfânta Nino a Georgiei, care este venerată și de ruși, ei spun Nina, iar creștinismul a devenit religie de stat în 327. În Bizanț a devenit în 380. Biblia a fost tradusă în secolul al V-lea, deci cu 1200 de ani înaintea noastră. Au o istorie foarte consistentă, nu au un mileniu întunecat, așa cum avem noi. E greu de rezumat o istorie ca a lor. Sunt extrem de multe figuri interesante de regi, regine, chiar luptători, aristocrați, sfinți, foarte mulți sfinți. Da, o să vă povestesc numai 3 episoade istorice, absolut certe. O primă întâmplare din 1225, când șahul Jalaladin, de neam horasmian, a invadat Georgia și a asediat Tbilisiul. Regina Rusudan a mutat capitala la Kutaisi. După un an de asediu, Tbilisiul cade și Jalaladin
încearcă să-i treacă la islamism. Și a așezat jilțul, am văzut catedrala, pe acoperișul unei catedrale de pe marginea râului. Pentru că cei care refuzau să treacă la islam erau pe loc decapitați pe un pod de pe râul Cura și trupurile lor aruncate în râu. Nu s-a găsit nimeni dintre georgieni care să treacă la islam. Astea sunt fapte documentate istoric. Sigur că povestea asta există și în Patericul Georgian, a fost tradus și tipărit în 2005 la editura Ecumenița în românește. Dar ceea ce vă spun sunt date certificate istoric. 100.000 de suflete au pierit în apărarea militară și spirituală a Tbilisiului. În 1240, beneficiarul invaziei este al lui Jalaladin, au fost de fapt mongolii, care în 1240 intră și ocupă Tbilisiul. Aceeași regină Rusudan era la Kutaisi, încerca să tragă de timp pentru a obține condiții mai favorabile pentru pace și în vremea asta toate familiile aristocrate, aproape toate, au recunoscut dominația Hanului. O singură familie nu a făcut lucrul ăsta, familia Amiregii. Hanul îi invită la reședința sa ca să discute și acceptă. La un moment dat se duc toți bărbații Amiregii în stare să poarte arme. Nu se știe ce s-a discutat. La sfârșitul zilei, toți bărbații Amiregii erau morți. Dacă secolul al XIII-lea vi se pare îndepărtat, deși ar trebui să ne fie aproape, atunci trebuie că secolul 20 vă este aproape. Georgia a experiat războiul la sfârșitul secolului 20, între 92 și 93, în Abhazia, regiunea separatistă din Abhazia, a avut loc un război de 13 luni și 13 zile, în care minoritarii separatiști abhazi au fost susținuți în special cu armament, dar și cu trupe de ruși, iar trupele au fost îngroșate de de o organizație numită Confederația Statelor Muntene Caucaziene. E vorba de Caucazul, de versantul de nord al Caucazului, dincolo de Georgia. Unde sunt zeci, sute de văi de munte și pe fiecare vale de munte e câte un neam. Vreo 16 neamuri de astea au organizat această confederație, între care și cecenii. Au participat și cecenii la epurarea etnică a georgienilor din propria lor țară, din partea asta Abhazia. Au existat aproximativ 250.000 de refugiați georgieni din propria lor țară, din regiunea Abhazia, în Georgia. Abhazia s-a separat. Între acești ceceni a fost un anume Shamil Basayev, cred că vă este cunoscut numele, care ulterior a devenit conducătorul militar al Ceceniei. Cecenia acum a luptat împotriva rușilor. Ironia sorții a făcut ca cecenii să aibă nevoie să trimită proprii lor refugiați undeva. Și au rugat o serie de țări din zonă să-i primească. S-a apelat și la Georgia. Georgienii au zis, nota bene, cecenii sunt mahomedani și răi. Așa cum și georgienii sunt creștini buni. Și georgienii au spus, da, îl primim.